Mă bucur la nou episod de Minecraft. Știu că n-am filmat de mult timp, foarte mult timp. Am pus o versiune nouă. Minecraft, fac o lume nouă. Online. Am căzut în apă. O să meargă un pic mai greu pentru că mă virijează Alex. Să vedem. Dacă știți voi serverul, să scrieți în comentarii cu care m-aș putea, pe care m-aș putea juca. Barosan. Nu să mai mor la astea repede. Hai tu. Go. Mai fac până cop, să iau piat. De mine se face noapte. Îmi place Minecraft. Luna mea. Hai tu de aici, Barosan. Și vreau să vă zic că nimic nu este pe 0.15. M-am pus o lume pe creativ să văd ouăle alea de acolo, dacă sunt o de cai. Da, sunt. Tai aici foarte bine. Și într-un loc bun. Am uitat. Că nu se evita pistoanele, mă. Trei minute deja. Oh my fucking god. Nu știu, o să închei primul episod aici. Să fac asta mai scurt și celelalte mai lungi. Deci, hai să mă pun în centrul loc, trebuie să mai fac o... Încep să... Deci, cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!